Am atâtea de făcut, de nici nu știu cu ce să încep. Nici nu știu cu ce să încep, cu ce să continui. Dar hai să vedem. Skoda asta, fraților. Știți că am luat Skoda asta? Inițial cu turbo, probleme cu turbo. Ce s-a întâmplat? S-a dus turbina, tot uleiul din motor l-a băgat în intercooler. Și bineînțeles, în capul pistonului care cât a ars, ce nu a băgat în intercooler. Și mai e o problemă. Cred că l-a cam ținut pornit, a cam mers cu el așa. Și am impresia că s-a cam blocat motorul. L-am mai pornit eu weekendul trecut. I-am pus ulei, nu mai atingea joja. I-am pus ulei, l-am pornit, am mers un pic și s-a oprit. Posibil să fi blocat, să fi gripat motorul. Așa că vreau să văd ce cum în ce fel. S-a gripat, nu s-a gripat motorul și ce găsim în baia de ulei. Pentru asta, prima dată, mi-o așez aici pe poziție un pic și dau drumul la ulei. Dacă în uleiul care îl scot din motor e foarte mult șpan, atunci răspunsul e simplu și sigur. Rămâne doar să mă hotărăsc ce vreau să fac. Mă apuc să cumpăr cuzinez la motorul ăsta? Sau dacă într-un caz motorul e blocat pardon, și găsesc pilitură multă în el, șpan, așa cum spunem noi, nu o să mă apuc de el să-l fac, pentru că sunt costurile mai mari decât aș cumpăra alt motor. Și aici o altă problemă. Am găsit vreo 2-3 motoare la bani buni. M-ar aranja, așa cum se zice, prețul motoarelor care l-am găsit. Deci mai convenabil decât l-aș repara pe ăsta. Dar mai intervine o problemă, distanța. Fiecare motor e foarte departe de mine. 300-400 de km. Într-o rază de 200 de km n-am găsit nimic. Așa că, așa cum am spus, mi-o așez aceea pe poziție. O dau mai în spate și o trag. Am lăsat furtunele la intercooler, de-aia e palta de ulei acolo. O dau mai în spate să mi-o așez bine o poziție, să am loc în fața ei. Și mă apuc prima dată să dau uleiul din motor jos. Vedem ce găsim acolo. Hai că revin. Hai că am făcut-o ceva mai nărăvașă. Am săltat-o de bot, ca să aibă prostul loc să intre aici sub ea. Da? Să-mi fac și eu loc aici. Că astea sunt condițiile de lucru, frate. Vedem despre ce e vorba. Și apoi o să, dacă e de schimbat motorul, îi fac loc în garaj și mă bag să lucrez în garaj. Dar mănunțișurile astea, verificarea asta, să-i spun așa, o fac aici afară. Am pus-o pe 2 kg să fie sigur. Și așa cum se spune, am pus-o pe butuci. Hai că la pachet cu mașina asta am și o cheie de 17. Se vede? Nu focalizează, ba da. Probabil vânzătorul a zis: ia prostule, să ai de lucru cu ea. Ia să ai cu ce munci. Mi-a dat și o cheie de 17. A rămas pe aici pe mașină. Hai că i-am dat uleiul jos. Negru pământ. Știți? Așa îi învață și pe ăștia pe aici. Schimbă uleiul la 30.000. Păi cum să schimbă uleiul la 30.000, mă? Să alege praful cum schimbi uleiul la 30.000. Mă chinui cu o mână. Hai că scurg uleiul de aici din recipientul ăsta și vedem ce este. Le-am scos la aerisile, bă, frate, le-am pornit pe toate.
Și pe Adrian l-am pornit acum dimineață. Ăsta merge așa. Da? Ăsta merge așa. E foarte frumos să învârte ventilatorul ăsta. V-am spus că îi dau de cap, până nu-l reglez să meargă frumos, nu-l las. Și mai avem aici tractorul care merge așa. Aha. Ceas. Toate motoarele merg așa cum trebuie. Gata, băgăm Skoda în garaj. Vedem cum o așezăm pe poziție. Și mă apuc să dau baia jos, așa cum v-am spus. Asta desfășură pe clipul ăsta. Mă ocup de Skoda asta pentru că vreau să văd ce ideea. Ce implică, cât ar costa reparația. Bă, o mașină frumoasă rău, deci mă uit la ea, de-aia îmi place mai mult. Pe butuci. E pe butuci acum, da? Mă, dar e frumoasă rău mașina. Dreapte, ca lumea, frumoasă, jos pălărie. Dotată. Ce vrea fiecare de la o Skoda. Îmi place mașina. De-aia și m-am apucat azi de ea, vreau să mă apuc de Renault 12. Dar zic, hai să văd cum elucidez misteriul cu Skoda. Și știți cum e. Pauzele lungi și dese, cheia marilor succese. N-am luat pauză chiar degeaba. Haideți să vă arăt. Am băgat mastodontul în cap aș gura dacă nu zici că e cea mai supărată mașină din lumea asta. Ferrari, Porsche, Lamborghini, zici că e nimic. O Skoda fără faruri arată ca cea mai șmecheră mașină. În sfârșit, o paranteză, o glumă. Am băgat mașina în garaj. Am suspendat-o și m-am apucat de ea. Cu gând, zic, dau motorul jos. Bă, și ce să vezi, că în viață am zis de multe ori. La pasărea chioară Dumnezeu îi face cuib. Bă, așa e. Când ești norocos în viață, bă, norocul e de partea ta ori de câte ori e cazul. Am desfăcut protecția asta de plastic și am învârtit motorul la mână. Motorul se învârte, doar că uleiul din capul lui, din capul pistoanelor, îl blochează, ajunge la un moment dat, îl blochează. Da? Ce am descoperit? Deci la mână se învârte, fără probleme. Am demontat tubulatura la turbo. Așa, aici, cum se vede, bag și mâna. Și aici nu știu dacă se aude pe filmare, dansul după lume. Bă, am scăpat ca prin urechile acului. Domne, ce minune mare. Axul la turbină e rupt. Și asta e problema la mașina asta. Am cumpărat-o pe un preț bun. Am știut de ce o cumpăr. Mașina dreaptă, frumoasă, așa cum v-am arătat și cum v-am povestit. Simplu, schimbând turbina și mașina nu are absolut nicio altă problemă. Verificat tot, motorul se învârte bine, fără zgomote, fără nimic. Am dat uleiul jos. L-am transferat dintr-un recipient în altul. Recipientul rămâne curat, fără șpanuri, fără pilitură, fără absolut nimic. Deci, de moment ce uleiul e curat, nu ai ce dureri de cap să ai. Așa că, liniștit, îi cumpăr o turbină și am rezolvat problema cu mașina asta, fraților. Mai am acum să o desfac pe aia după chiulasă. Să mai demontez un pic pe lângă ea pe aici și propriu zis o scot afară. Și am rezolvat mașina asta cu costuri de nimic, luată pe un preț foarte bun. Ce ziceți voi? Părerea voastră care e? Despre mașina asta per total. Care ați mai văzut clipurile, clipul precedent atunci când am cumpărat-o. V-am spus că puteți afla prețul mașinii din clipul în care am luat Passatul ăla, care tot așa, pe ăla l-am luat cu motorul blocat și am schimbat motorul. Am cumpărat al motor, ați văzut, chinuială multă. Am cumpărat al motor, n-am mers, chiar a trebuit refăcut. Am
plătit de 2 ori pentru el. La asta scoate paguba de la elaltă. Îi schimb turbina, ulei, filtre, discuri de frână. Pentru că nu sunt chiar omorâte. Adică un rând de plăcuțe ar mai fi mers liniștit. Dar ați văzut, tot le-am primit cadou cu mașina. Și le schimb. Discuri plăcuțe noi pe față. Alte jocuri am văzut că nu are, dar o să mai verific o dată. Demontasem farurile cu gând să pot să desfac traggerul, să dau bara jos, să mă apuc să dau motorul jos. Da, înainte să trece mai departe, am zis ia să mai probez o dată să vedem dacă se învârte. Da, și cine e mecanic știe că așa se întâmplă. Uleiul din capul pistonului îl blochează, face compresie mare și îl blochează. Electromotorul nu-l vinde. Nu-l vinde, numai prostii spun. Nu-l învârte. Asta e socoteala cu ea. Mă apuc să dau jos turbina. Să o scot definitiv. Aici în garaj să o vedem. V-am spus, e axul rupt la turbină. În rest, mașina nu are alte probleme. Gata. Pun mâna la treabă, că vorba lungă e sărăcia omului. Și revin atunci când scot turbina să vă arăt și vouă și eventual să încheiem clipul ăsta. Hai să vedem cum arată turbina. Și galeria de evacuare. Că turbo e cu totul. Turbină plus galerie de evacuare. Hai că vă arăt imediat cum o scot afară. Mă apuc de demontat în continuare. Hai că e bine, m-a trămucit un pic. Complicat să o scoți aici pe dedesubt. Și prima dată când execut lucrarea asta, am dat și planetara după dreapta, am dat-o jos, am scos afară. Nu ieșea sub nicio formă. Demontasem tot după ea, iar când trebuia să scot afară efectiv turbina, pe jos, bineînțeles că pe sus aș fi avut șanse mult mai puține, da? Spațiu mult mai mic pe sus. Am reușit să o scot. Hai să vedem. Frumoasă, nici nu mă duc să vă arăt. Dar vă arăt. Mai multe cârpe pe aici. Acum, gheret cu axul rupt, așa cum am spus. Paleții după admisie i-am găsit în uleiul care s-a scurs din intercooler. Acum, deci se vede aici, da? Nu are joc. Sub nicio formă nu are joc. Dansează cu totul. Evacuarea plină de ulei. Iar aici ce s-a scurs de ea. Să vedem ce brânză mai facem. O punem așa. Aici paleții. Cu siguranță au frecat și pe evacuare. Dar cât de cât au rămas întregi. Da. Turbina, desigur, poate fi recondiționată. Să pun așa să nu mai curgă ulei pe aici în garaj. Am scos-o, paleții rupți. Tot uleiul l-a băgat pe admisie și în capul pistonului. Da, am spus că motorul nu are nimic. Doar tot uleiul care trebuia să greseze, să ungă turbina, în situația asta cu axul rupt, atât cât a apucat, l-a tras pe admisie. Ulei mult în capul pistonului, în primul rând blochează motorul. Nu-l lasă să învârtă. Dacă l-aș mai fi forțat să-l mai pornesc, să-l trag, să-l împing, să îl forțez, explozia care s-ar fi produs în capul pistonului, garantat ar fi troznit motorul. Așa că în situația asta mai am să dau jos radiatorul la intercooler, să-l spăl foarte bine. Ba chiar ar trebui schimbat, mă gândesc.
Lăsați-mi și voi părerile voastre dacă în situația asta radiatorul la intercooler ar trebui schimbat sau merge spălat. Cum spuneam, explozia care s-ar fi produs în capul pistonului, 1, 2, 3 pistoane, depinde cât ar fi apucat să învârtă, troznea motorul, plesnea piston, strâmba bielă, crăpa bloc, ceva se întâmplea. Cam asta e rezultatul atunci când te lasă turbina și zicea, dă-i așa că merge, ajung până acasă. Îți bagă ulei în capul pistonului, explozia care se produce, că ajungi de el face să autoaprinde uleiul ăla. Nu o să mai poți să-l mai oprești, bagi în viteză și iei piciorul după ambreiaj. Așa ai o șansă să-l oprești într-o viteză superioară, a 5-a, a 6, depinde ce treaptă ai, ca să moară motorul, sau dacă nu, se va opri el atunci când va ieși vreo bielă prin bloc. Pentru clipul ăsta atât. Urmează să iau codul după turbină, să dau comandă, iar când va veni comanda, sau poate găsesc o turbină bună la mâna a doua. Cosmin, prietenul meu Cosmin, are o turbină de 1.9, să vedem dacă e ce trebuie. Dacă nu, o să comand o turbină. Când va veni, atunci o să montez Skoda, să ieșim, să ne plimbăm cu ea. Până atunci, atât pentru clipul ăsta. Aș fi vrut să fac la Renault, dar aia la sări rândul și de data asta. Așa pățesc mereu după vacanță. Uit să mă mai apuc de treabă, dar aia, am luat Skoda asta, nu vreau să o las prea mult să zac aici. Ați văzut, am scos celelalte două mașini, le-am scos afară doar ca să fac loc să lucrez la adăpost. Aici e vremea foarte înșelătoare, când plouă, când nu plouă și tot așa. Am demontat-o, urmează să comand turbina și vedem ce se mai întâmplă. Hai că m-a sunat telefonul între timp, să nu se audă nici muzica. Așa. Da, cam atât. Pe clipul ăsta, până va veni să montăm turbina, rămâne să apreciați și voi clipul ăsta, un like, o distribuire. Nu știu dacă vor merge mesajele sau nu vor merge. Până data viitoare vă salut pe toți, să auzim numai de bine și când o fi mai rău să fie ca acum. Eu zic că, așa cum am spus și mai devreme pe clip, la pasărea chiar Dumnezeu îi face cuibul. A scăpat motorul, problemă doar turbina. Să văd, nu știu cum, o să-l mai învârt în gol la mână, să arunce uleiul ăla din capul pistonului, ca atunci când va veni vremea să-l pornesc, să nu se producă vreo daună. Și în rest, așteptăm să vedem ce va fi. Eu sper să fie doar atât. O să pun turbina, o să montez totul înapoi și dacă va fi nevoie să-l demontez, îl demontez. Dacă nu, n-am vrut să mă complic mai mult decât e cazul. N-am vrut cheltuieli suplimentare și tot așa. Să auzim de bine până data viitoare. Toate cele bune, baftă tuturor!